Muncim ca să mâncăm și să plătim taxe, asta spun mulți oameni. Produsele de consum, chiria, utilitățile și taxele înghit peste 80% din cât câștigă lunar majoritatea românilor. Cheltuielile pentru gospodărie sunt atât de multe și mari, încât cu greu mai rămân bani și pentru altceva. Românii muncesc să plătească taxe, utilități și mâncare, veniturile sunt mici și cu greu mai rămân bani și pentru pus deoparte sau pentru alte plăceri. Ce plătiți cel mai mult într-o lună? Medicamentele. Dar fără medicamente nu se poate. Asta e. Și mulțumesc Dumnezeu, așa că mama ține, fac curat. Mai fac că sunt pe de boală, mai fac curățenie acolo la parc, umplu-i sacul, pusă-i acolo, nu fac ceva rău și curățăie puțin fântâna. Afară de taxe, medicamente, mâncare, vă mai rămân în bani așa ca să mai faci și altceva? Nu, nu prea rămân. Sunt datoare la bancă. Pe ce plătiți cel mai mult într-o lună? Pe mâncare, tată, mâncare. E scumpă mâncarea și proastă. Cel mai mult într-o lună pe taxe, cheltuielile de familie, cum se spune. Regie, întreținere, toate astea. Pe lângă mâncare și taxe, vă ajung bănuții să mai petrece și timpul liber? Mai puțin, ajung, dar în limitele posibilităților. La sat, traiul este mult mai ușor pentru cei care știu să se gospodărească, iar cheltuielile nu sunt așa mari. Însă și venitul mediu la țară este cu mult mai mic. Pe ce plătiți cel mai mult într-o lună? Pe mâncare, pe taxe? Pe la noi platile se duc mai mult pe telefonia mobilă, pe aceea vine curentul cu fel și fel de încărcări. Mâncarea, nu prea, că mai avem în gospodărie animale cu care ne putem hrăni. Deci, la noi rata asta este, taxele ăștia pe butelii, pe ăștia, pe telefonie, ăștia ne omoară cel mai mult. Pe mâncare, pe... Da. Eu nu locuiesc la oraș, locuiesc la țară și... Nu prea... mai avem câte ceva. Nu e ca la oraș. În mare parte, veniturile românilor merg către plata birurilor și către traiul de zi cu zi. Principalele destinații ale cheltuielilor efectuate de gospodării sunt consumuri de bunuri alimentare, nealimentare, servicii, precum și plățile către administrația publică și privată și către bugetele asigurărilor sociale sub formă de impozite, contribuții sau cotizații.